Haideți să vorbim și despre fostul ministru al transporturilor, domnul Relu Fenechiu, care a fost eliberat condiționat din pușcărie după ce a executat 3 ani și jumătate de închisoare. N-a plătit niciun fel de prejudiciu. Omul era în permisie 5 zile, așa a aflat că a fost eliberat condiționat. Nu vi se pare interesant cu ce se întâmplă în România? Și mai vreau să mai discutăm un lucru în legătură cu ce povestea domnul Relu Fenechiu cu judecătoarea care a venit la el și a cerut scuze și a spus că a fost pusă de Livia Stanciu să dea o decizie în unanimitate de condamnare. Ce zici, Dan Bucura? Deci îți mărturisesc că m-am pregătit un pic pe îndelete, știind că avem cu transporturile, cu Fenechiu, cu bani, cu prejudicii. Dincolo, latura cealaltă cu judecătorii, o să-l las pe domnul Fenechiu. Astăzi chiar am comentat independent unul de altul subiectul, așa că am ascultat poziția domniei sale, are mai multe de spus și procedural, dar vorbim aici de transporturi, de bani. Da? Domnul Fenechiu a fost, domnul ministru, fost ministru Fenechiu, a fost condamnat definitiv și revocabil, cum o fi fost, nu știu, aici detaliem partea cealaltă, de către statul român, pentru că a înșelat statul român. A vândut o vechitură, a vopsit-o și a luat niște bani. Mulți. Astăzi vine și ne spune la ieșire, cu tupeu, habar n-am, poate unii au interpretat altfel, că n-a dat bani înapoi, deși e eliberat condiționat. Eu nu înțeleg, eliberarea asta condiționată presupune totuși, și nu numai că îți pui cenușe în cap, dar mai bași și mâna în buzunar. Dom'le, am greșit, luați bani înapoi. Ne spune, domnule, dacă eu vă vând un telefon, e o întreagă declarație, nu o să insist foarte mult, dacă eu vă vând un telefon, după aia nu sunteți mulțumiți, îmi dați telefonul înapoi, pe asta o faci la târg, domnul Fenechiu. Aici, știți care e, să intrăm tot în logica asta puerilă a dânsului, dacă un infractor te păcălește și îți dă 5 lanțuri, chipurile de aur, și ele sunt în tinichele, și e prins de poliție după aia, o să zic că, domnule, nu-i dau bani înapoi victimei, mie să-mi dați lanțurile înapoi, că poate mai prind după aia când ies alți fraieri și le vând. Nu, domne, ai păcălit statul român, ne-ai înșelat și nu doar cu asta, ne-ai mai înșelat și într-un alt dosar în care poate lumea a uitat. S-a contopit fapta. De omul a luat și pagă de la madame asta cu calculatoarele, Siveco. A recunoscut. Nici în acel dosar, eu nu mi-amintesc ca banii să se fi dat înapoi. Bun, acolo la de la un privat. Dar în esență privatul ăla avea să dea șpagă la un ministru pentru că ne păcălea pe noi, pe fraieri, pe mine, pe tine, pe noi de la masă și cei care se uită, ca să ne ardă la bani. Și aici, pentru o secundă, dacă mai dai voi, că ți-am spus în pauză o știre, că tot legată de CFR-ul ăsta, că astăzi parcă am înnebunit cu CFR-ul ăsta, mâine, Ministerul Transportului, mâine conturile Ministerului Transportului, mai exact ale CFR-ului, vor fi în premieră națională, că nu s-a mai întâmplat din 90, blocate. Probabil puțin. E vorba de 1 milion de euro sau ceva de genul ăsta. Nu e o sumă foarte mare, ținând cont la ce infrastructură e acolo și ce nevoie de bani acolo, dar vor fi blocate pentru că managerii domnului Dragnea, e un domn, keeper se cheamă la transporturi acolo, n-au vrut să pună în practică o hotărâre definitivă și irevocabilă, terminată. Și plătim acum, nu numai că o pune în practică, se blochează, adică o să ia banii din cont, eu, tu și toți ceilalți o să plătim și penalitățile de rigoare. E, apropo, ca să mă întorc la bani, știți cât are individul ăsta achipăr salariu? Că vorbeam de pensii, că cumulează unii care merită pensii cu salarii. 793.000 de lei pe an. 800.000 de lei are directorul CFR, care astăzi, da, mâine ne bagă nouă mâna în buzunar. A, nu, dar e suficient să te urci într-un tren din România. 42% din totalul podurilor și podețele CFR au durată de funcționare expirată. Asta circulăm. Pe întreaga rețea sunt 1207 puncte periculoase, pe rețeaua de cale ferată. Peste 50% din tuneluri prezintă infiltrații. Viteza medie cu care se circulă pe calea ferată din România, nu mai spun că o știe toată lumea. Păi nu, cu întârziere de 200 de minute. 800 de mii de eroni pe an. Asta este performanța de la Ministerul Transporturilor, dar nici pe vremea domnului Relu Fenechiu nu stăteau lucrurile mai bine. Ce să mai dea? Ăla a luat banii și a plecat cu ei acasă. Da, haideți să vorbim puțin și despre judecătoarea, despre care, în sfârșit, femeia e moartă și acum poți să spui orice despre cineva care nu mai e în viață. Aici am un punct de vedere cât se poate de ferm. Noi discutăm astăzi despre o întâlnire pe care a avut-o cineva cu o persoană care astăzi nu mai este. Care nu poate confirma spusele respective și care spune niște lucruri care pot fi adevărate sau nu. Lucru numărul 2.
Respectiva doamnă judecător, ulterior avocat, i-ar fi spus Aurelu Fenechiu, confirmat și de Gigi Becali, care ne-a spus cu ceva vreme înainte o poveste asemănătoare, că ar fi obligat Olivia Stanciu să facă anumite lucruri. Eu stau și mă gândesc așa. Păi în situația în care completarea era formată din 5 persoane și Livia Stanciu hotăra ce să se întâmple, oamenii aia care erau egali în grad profesional cu ea meritau dreptul să fie judecător în alta curte? Adică ea condamnau pe cineva ca și vrea Livia Stanciu? Lucru numărul 3. Am o experiență personală cu o colegă avocat pensionată din în alta curte de casație și justiție, ducându-mă o dată la penitenciarul Rahova ca să eliberăm doi clienți de ai noștri. Și cât stăteam acolo să fac ora 12 noaptea, au venit niște mașini din țară. Niște mașini care erau extrem de rudimentare, cu oameni în țarcuri, în niște condiții inimaginabile. Femeia era să leșine, spun, dumne, eu am fost judecător de penal 30 de ani. Niciodată nu am închipit că lucrurile pot sta așa. Deci avea anumite remușcări pe care probabil că orice magistrat pe amare și conștiință la un moment dat le are în general și își dorește să pună bine să dea explicații. E foarte comod să vii să spui, domne, nu sunt eu de vină că ți-am dat cu ciocanul în cap. Mi-a spus Livia Stanciu, da? Că eu în definitiv n-am vrut. Dar ți-am dat cu ciocanul în cap ca așa Livia Stanciu. Eu sunt băiat bun în esență. Da, m-a amenințat Livia Stanciu cu securitatea, cu nu știu mai cine. Deci din punctul ăsta de vedere, eu cred că toate lucrurile astea trebuie privite cu foarte multă rezervă, pentru că atâta vreme cât ele nu sunt demonstrate, oricine poate alega în sensul ăsta. Relativ la eliberarea lui Aurelu Fenechiu... Deci nu credeți în povestea asta, că un judecător din România s-ar fi putut duce la Aurelu Fenechiu? Eu cred că Sofica Dumitrașcu a avut o întâlnire cu Aurelu Fenechiu, ea fiind avocat și nu se acolo. Chiar cred că i-a spus lucrul ăsta. Nu cred că avea dreptate. Ea putea să spună acest lucru. Sofica era o persoană care povestea și vorbea multe și încerca să explice anumite lucruri prin... Să se justifice, da? Deci eu cred că Aurelu Fenechiu aici are dreptate. Nu cred în ce spunea Sofica Fenechiu. Iar în ceea ce privește liberarea lui Aurelu Fenechiu, el a fost condamnat pentru ambele fapte pe vechiul cod penal. Legea spune că liberarea condiționată se stabilește în raport de actul normat, de regimul juridic din data când a fost condamnat. Ori, la momentul respectiv, da, codul prevedea cât se poate de clar, adică nu prevedea cerința acoperirii obligațiilor civile, cum prevede nou cod. În nou cod este condiție, ca să beneficieze eliberarea condiționată, să-ți achiți obligațiile civile, cu excepția situației în care faci dovada că nu poți să... Cum procedăm? Pentru că mie mi se pare asta de importanță majoră. Deci eu nu mai vreau să mai văd deținuți eliberați fără prejudiciu plătit. Eu sunt de acord cu asta. Nu mai vreau să mai văd, nu știu pe ce cod îl judeci și cum îl judeci. Nu, eu vreau să vă spun următorul lucru. Nerespectarea legii pentru a rezolva o problemă morală e un abuz la fel de mare cu încălcarea legii. Deci, din punctul ăsta de vedere, legea oferea posibilitatea legală judecătorului ca, constatând că a efectuat două trimi din pedeapsă și a dat dovezi de îndreptare, să-l pună în libertate. Și a dat dovezi de îndreptare? Păi, a dat dovezi de îndreptare, cu explicația pe telefonul mobil? De vreme ce a fost pus în libertate din permisie. Eu bănuiesc că îți dau permisie din penitenciar în contextul în care faci dovada că te-ai îndreptat. Da? Acum, dacă vrei să mergi pe varianta că achitarea prejudiciului este o condiție a bunei comportări și îndreptării, da? Dar practica judiciară românească nu este în sensul ăsta, da? Puteai să iei respingi cererea. Repet, pe... Deci prejudiciul în acest dosar peste un milion de euro. Textul peste de un lege. Milion de euro. În țara românească, domnule avocat, eu pot să fur un milion de euro și să nu-l plătesc? Nu știu dacă puteți fura asta, depinde de dumneavoastră dacă puteți nu, să da, furați. Nu, eu nu pot să... Dar să zicem că aș fura, aș putea să scap... nepedepsit, adică cu bani în buzunar sau... Dacă treaba asta ați făcut-o până în 2014, furtul, așa, vă proteja vechiul cod, da? Care nu avea condiție a eliberării condiționate achitarea prejudiciului. Da? Asta foarte nu deștepți că cei cod... care păi... au făcut acest cod. Extrem de deștepți. Felicitări. Domnule Ivan. Poate că l-au făcut dedicație. Statul român nu are nici tradiții și nici capacitatea de a-și recupera prejudiciul din mâna infractorilor, a făptașilor, să zic așa, să folosesc un termen mai elegant un pic. În ceea ce privește pe domnul Fenechiu, proaspăt eliberat, s-a eliberat așa cum a fost eliberat, aici situația e mai complicată un pic, pentru că atât legiuitorul cât și psihologul sau educatorul unui penitenciar ar spune că în cazul domniei sale, măsura privativă de libertate nu și-a atins scopul.
Pentru că acest domn nu pare deloc reeducat după săvârșirea celor aproximativ 3 ani de închisoare. Ba, dimpotrivă, pe mine mă lasă să cred și am motive temenice să cred acest lucru, date fiind și alte fapte care nu au fost cercetate cu deamănuntul și peste care s-a trecut cu vederea, posibile fapte penale, că potențialul criminogen al acestui domn este destul de mare. Adică el va fi capabil să mai comită și alte fapte în viitor. Apoi, domnul acesta nu are niciun motiv să mă convingă că are dreptate în ceea ce o privește pe răposata Sofica Dumitrașcu, că ar fi trimis Olivia Stanciu să facă ce a făcut și să-l rețină și să-l condamne în acel proces. Cum nici Gigi Becali nu are dreptate și nu-i dau niciun motiv în ceea ce mă privește credința mea personală, nu-i dau niciun motiv nici lui Gigi Becali, pentru că nu este o persoană credibilă. Este un alt făptaș care a săvârșit și el niște infracțiuni și care, mai mult decât atât, nu își recunoaște nici astăzi vina. Pentru că el, când a spus de Sofica Dumitrașcu ce a spus, a zis că el este nevinovat și că a ispășit o pedeapsă ca om nevinovat. Vedeți, deci în ambele cazuri ne lovim cu lipsa de credibilitate a doi făptași care au săvârșit un anumit număr de ani de închisoare, care amândoi, ca și cum ar fi vorbit și probabil că au vorbit unul cu celălalt, o acuză pe o fostă judecătoare răposată că ar fi comis ceva cumplit, că ar fi executat o comandă aproape politică în ceea ce privește o condamnare. Eu nu pot să cred așa ceva. Voi fi un naiv, voi fi chiar prost. Nu pot să cred că în statul de drept care este România, faptele s-ar desfășura așa cum spun doi făptași. Da. Păi, dacă lucrurile ar sta așa, înseamnă că și doamna Laura Cotruța Chiuveș și le spunea procurorilor din dosare păsta-l reții, păsta-l reții 24 de ore? Laura Cotruța Chiuveș și e permis pentru că parchetul este o instituție în care funcționează subordonarea profesională. Deci, practic, eu ca procuror superior, ca procuror șef, pot să infirm o măsură atât de un procuror și mi-asum răspunderea dictând alta. Deci la procuror merge, la judecător nu merge. Doar judecătorii sunt păi magistrați în sensul nu se convenției. Spunea că procurorul este independent și că nu are ce să caute în speță să se amestece. Nu, este, doamna Laura Cotruța Chiuveș. Procurorul are o independență limitată. În sensul că decizia pe care o ia procurorul de a lua anumite măsuri trebuie să fie confirmată de procurorul superior, care poate să confirme sau să infirme. În materie de parchet, șefii își fac simțită prezența. Doar în materia judecătorilor funcționează principiul inamovibilității. La procuror se vorbește de stabilitate. Provocat. Cât de independent să fie procurorul ăla detașat, netitularizat pe post, te-a adus de la Văscăuți și făcut procuror adjunct sau șef de birou sau nu știu ce pe ăla. Nu e mai mult decât dependent. Că dacă mâine șeful nu îl mai vrea, îl trimite de unde a venit la Poplaca și rămâne cu sper sau de aici e un singur care trebuie să-l dăm bucura. Toate aceste afirmații nu trebuie luate ca o imixtiune a doamnei Stanciu în judecată. Poate fi luată ca o justificare a unei persoane mai slabe, că nu vrea să dea bine. Eu vă spun ca avocat, de multe ori mi s-a întâmplat să-mi spună un procuror sau să spună un polițist, domne, n-am avut ce face, așa mi-au spus să fac. Da? M-au pus șefii, da? Deși de foarte multe ori aveam să aflu după un timp că a fost mai lui. Nu, dar cu Fenechiu. Cine ar fi avut ceva anume trebuie cu acest domn Fenechiu? Da, mă rog, nu, da. Stați, era ministrul transporturilor, era o persoană importantă la momentul respectiv. Dar bănuiesc că din acel complet, dacă era vorba de unanimitate, ar trebui să mai fie și alte persoane care pot confirma. Nu, a fost unanimitate. Dar procesul lui fără să discutăm de vinovăția sau vinovăția lui, a ridicat o mare problemă de legalitate, întrucât documentul pe baza căruia s-a stabilit prejudiciu a fost un raport al gărzii financiare, cred, da? Care nu putea fi contestat în instanță. Din punctul ăsta de vedere, prejudiciul cazului n-a fost constatat pe calea unei expertize și a fost o dezbatere juridică extrem de serioasă pe ideea de prejudiciu, nu pe ideea de vinovăție, repet. Pe ideea de cum s-a stabilit prejudiciul. Și a fost o dezbatere foarte aprinsă și astăzi, încă din păcate, în materie fiscală, mai sunt acte de control care nu sunt supuse controlului judecătoresc. Iar în momentul în care condamn pe cineva în baza unui act care nu poate fi cenzurat din perspectivă judiciară, există un semn de întrebare extrem de serios asupra procedurii judiciare în sine. Fără ca asta să pună în discuție, repet, eu nu contez decizia instanței, vinovăției sau nevinovăției lui Fenechiu. Însă procedura,
ar lăsat serioasă semnă de întrebare. Da, o concluzie, Robert Turcescu, domnul Relu Ferenchiu și-a luat angajamentul că nu mai face afaceri cu statul, în rest va face afaceri și înțeleg că și în pușcărie a făcut afaceri profitabile, 2 milioane de euro, ce a învârtit, vorbeam la început de emisiunii bine. Despre tăcerea DNA în legătură cu perchezițiile care au fost sau n-au fost la tăl drumul lui Dragnea. Procurorii pot să tac, dar de ceva vreme mă îngrijorează foarte tare tăcerea judecătorilor în fața unor spețe care pentru noi, oamenii care nu suntem cu ciocanelul în mână în măsură să dăm sentințe, par realmente de neînțeles. Fie că vorbim despre decizii de eliberare condiționate din pușcărie, fie că vorbim despre achitări surpriză în diverse dosare, și nu e vorba de a da explicații în legătură cu decizia pe care au luat-o, ci de a vorbi publicului pe înțelesul tuturor ce se întâmplă acum în justiția din România la nivel de judecători. Pentru că disoluția statului român este foarte aproape în condițiile în care toată lumea începe să-și pună nu numai semne de întrebare, ci să dea din mâna ale hamite în momentul în care vine vorba de judecător, repet. Că vine vorba de procuror, de politicien, de ziariș, de ce vreți, asta e viața. Dar când vine vorba de ultima instanță, cea mai importantă aici pe pământ, dincolo de cea în ceruri, da? Când spui mari semne de întrebare în legătură cu deciziile acestor oameni, înseamnă că ne îndreptăm accelerat spre disoluția statului român. Judecătorii, corpul lor profesional în acest moment, este obligat, corpul acesta profesional să reacționeze, să explice, să vorbească românilor. Cum? Sunt prea cum? Multe cum, Robert Turcescu? Prin uniunile pe care le au, prin apariții ale unor judecători cu probitate profesională și morală în spațiul public, nu neapărat la televizor, dacă vreți, în dezbateri publice, dacă se poate, pentru că, spun încă o dată, acum, după cazurile FNQ, după ce unii fug, nu sunt, sunt o grămadă de chestiuni atât de discutate în ultimii ani, aș spune, în România, încât pierderea încrederii în justiție la nivelul acesta al judecătorului care dă condamnări, achitări, decizii, care trimit oameni la pușcărie sau îi pun în libertate în urma unor anchete, chestiunile acestea sunt îngrozitoare. Eu nu știu cât o să mai ducem așa. Încă 2-3 decizii de genul acesta în care ies din pușcărie infractori despre care au curs valuri de cerneală, că au prejudiciat statul român cu milioane de euro, multe, puține, nu mai contează, da? Și îi vezi la un dat eliberați, da, clamând mai nevinovăția, invocând ca ședințele de spiritism morții și spunând mi-a venit un mortul, mi-a șoptit că eu trebuia să fiu liber, dar i s-a dat ordin și așa mai departe. Chestiunea asta ne duce spre disoluția statului român. Da, dar trebuie să avem vedere, Robert Turcescu, că dacă același judecător, în momentul în care dă o soluție de condamnare, îl aplaudăm, când admite o eliberare condiționată... Eu nu vreau nici să aplaud, să mai fie Dumnezeu, Daniel Ferenchiu, nici să huidui. Vreau să văd în momentul de față niște explicații în spațiu public. Atenție, nu pentru că se justifice, să sunt justificării. Oamenii să vină și să vorbească cu noi. Să nu mai stea... Eu aș vrea, cetățenilor, repet, nu, eu aș vrea da. să se justifice judecătorii pe acele soluții pronunțate în perioada 2011-2015, în care hotărârea judecătorească era un copy-paste din rechizitoriu. Corect. În care se lua cu copy-paste, se spunea acolo. Da? Eu asta aș vrea să-mi explice. Da? Pentru că astăzi, nu, de exemplu, da, atenție, astăzi când judecă și dacă mai greșesc, n-aș mă înțeleg. N-aș vrea să fac chestiunea asta, spunând că odată o dezbatere de acest gen, în genul de război cu judecătorii. Nu despre asta nu, este nici vorba. E multă confuzie în societatea românească deja de prea multă vreme în legătură cu astfel de decizii. E mult prea multă confuzie. Oamenii ajung să vorbească la colț de stradă deja, în cartiere, la o șpriț cu prietenii, da, dacă vreți, judecător... și să spună ce spunea Nadia Ciulin mai devreme. Păi și nu sunt eu, mă, prost că n-am furat 10 milioane, făceam și eu 2 ani de pârnaie și rămâneam măcar cu 8. Când se ajunge la acest lucru care devine un refren public, nu mai e pe o speță punctuală. Deja e un refren public. De fiecare dată când apare cât un fenechiu ieșind și spunând mi-a zis, m-au condamnat pe nedrept. Când mai fuge un Puiu Popoviciu sau mai dispare un Ghiță ca măgarul în ceață și nu mai aduce nimeni înapoi, refrenul ăsta public e cântat din ce în ce mai multe voci.
Iar asta este îngrozitor pentru această țară. Nimic nu e mai periculos. Eu sunt perfect de acord. Aici trebuie să ai în vedere că pe lângă problemele din sistemul de justiție care există și pe care nici măcar ei nu le neagă, există și o problemă de educație juridică și de educație generală a românului, da? Care este extrem de contestatar. Și, acum, cum să-mi spui asta? M-am gândit, le-am auzit aceste lucruri. Ai dreptate, categoric. Dar una e să le spun eu, în calitatea mea astăzi de deputat, tu în calitate de senator, Nadia Ciurin în calitate de ziarist sau Dan Bucura ori Eugen Isidor pe voci de ziariști. Și alta este să iasă la un moment dat un judecător, mai mulți eventual, să spună românilor, măi, oameni buni, se întâmplă niște lucruri. Haideți să vedem. Sunt niște greșeli în coduri, sunt niște probleme de jurisprudență. Judecăm după, nu ne întâlnim prea des să vorbim despre cazurile acestea. Da, n-am mai ajuns spun, la niște concluzii. Robert, mai spun. Iată-vă pentru botez. Da. Mai ies pe câteva voci să spună, doar că dezbaterea nu este serioasă în România. Se discută astăzi, mâine și apoi se uită, trece în alte subiecte. Este o problemă. Trebuie și să luăm publicitate, domnule Fenechiu. Spectrul care, sub care se găsesc magistrații, este în momentul de față asediat de răspunderea magistraților și de o serie de modificări despre care se vorbesc. Din punctul ăsta de vedere, tot sistemul este extrem de iritat, motiv pentru care dialogul este esențial, dar el trebuie făcut pe niște baze care trebuie să pornească într-o care măsură de la stat. Adică așteptăm să vină Tudorel Toader cu proiectele de coduri, să vină cu proiectele de organizare judiciară, să facem dezbatere. Pentru că probabil că nimeni nu știe cum trebuie să iasă. Dar pentru asta trebuie puțină onestitate. Cu portițe, ca și până acum. Toate legile se fac cu portițe, astfel încât cineva să profite. Așa cum s-a întâmplat și la pensii plus salariu, așa cum se întâmplă și la ieșirile astea fără plata prejudiciului, păcate, la fracție de pedeapsă, păcate, la fracția minimă. Din păcate, nu contează să nu zice legea. Nu rosti pe asta tonul ăsta, cum să spun, ca și când asta e viața, n-avem ce să facem în România. Eu asta spun. Păi, e un moment atât de periculos cel pe care îl traversăm în această perioadă de timp, încât e nevoie de dialog, de discuții, de explicații, de dezbateri. Poate trebuie schimbate într-adevăr niște lucruri în coduri, poate că într-adevăr am ajuns într-un punct în care nu se mai poate așa. Dar hai să o spunem, hai să auzim specialiștii. Că dacă începem să discutăm doar la televizor despre lucrurile astea sau în Parlament, nu-ți poate nimeni un cuvânt să dacă facem, te gândești să modifici să faceți asta în Parlament. Nu, ceva e după ceva pauză, e foarte după pauză vă explic cum s-a ajuns la povestea asta cu banii, că e foarte interesantă. Da, haideți să luăm publicitate și revenim.